Dragi prieteni, vă spun din nou un bun venit la Studenția Cuvântului. Mă bucur că putem fi din nou împreună și mă bucur că putem deschide din nou Sfânta Scriptură și putem învăța câteva lecții prețioase care să ne ajute în viața noastră cotidiană. Ne aude Dumnezeu când strigăm? De ce uneori când îl chemăm nu ne răspunde? Îi pasă lui cu adevărat de noi? Dacă vrei să afli răspunsul la aceste întrebări, te afli în locul potrivit. Este un subiect extrem de important și de asemenea avem și doi invitați speciali. Daniel Fiolvari, student la master în cadrul Universității Adventus. Daniel, bine ai venit alături de noi. Bine te-am găsit, Ionata. De asemenea, alături de noi îl avem și pe Adrian Pașca, student la master de asemenea în cadrul Universității Adventus. Adi, bine ai venit. Bine v-am găsit, o bucurie să fiu aici. Vă invit pentru început să luați Sfânta Scriptură împreună cu dumneavoastră, să luați aplicația MyBible sau orice aplicație folosiți și să deschidem împreună în Psalm capitolul 34 și de aici să citim versetul 17, un verset extrem de important. Cuvântul Domnului spune cam așa: când strigă cei fără prihană, Domnul aude și scapă din toate necazurile lor. Așa, să pornim de la o întrebare simplă, dar destul de profundă. Pe cine îi scapă Dumnezeu din necazuri? Îi scapă doar pe cei neprihăniți sau au și cei păcătoși o șansă? Cum vedeți treburile acestea? De-a lungul istoriei biblice și istoriei Pământului putem să ne uităm la multe aspecte care să fie cumva legate de întrebarea asta. Cei răi se bucură de binecuvântări? Și dacă considerăm binecuvântările ca fiind lucruri poate materiale sau sănătate, poate chiar familii împlinite și fericite, vedem că cei răi se bucură de lucrurile astea. Nu întotdeauna, nu toți oamenii răi și nu de toate, dar au aspecte ale vieții care, pe care până și cei neprihăniți și le râvnesc și le doresc. Iov zice în timpul suferințelor lui: cei răi, de ce au toate lucrurile și eu care mă consider un om bun și fac, zice, m-am înfrânat de la lucruri rele, am făcut bine, am dat altora și sufăr. Îi ajută Dumnezeu doar pe cei neprihăniți sau le ascultă rugăciunea, că așa ai pus întrebarea, îi ascultă doar pe cei neprihăniți? Nu. Dumnezeu iubește pe toți și răspunde rugăciunilor tuturor. Am și un exemplu din Scriptură. În Luca 23 cu 43, Domnul Iisus îi răspunde rugăciunii unui, am spune noi, unui necredincios, unui om rău. E întins pe cruce, cu mâinile întinse pe cruce și tâlharul zice: Doamne, adu-ți aminte de mine când vei veni în împărăția ta. Și atunci Iisus îi zice: adevărat îți spun, astăzi vei fi cu mine în rai. Și pentru mine e un exemplu clar că Dumnezeu ascultă rugăciunile tuturor. Acum poate că putem să discutăm și despre ce înseamnă să fii neprihănit. Și dacă neprihănirea o înțelegem ca un punct al perfecțiunii, atunci categoric nu ascultă Dumnezeu doar rugăciunile celor neprihăniți așa. Dar dacă înțelegem ca fiind o maturizare a omului, o distingere, vreau să-L ascult pe Dumnezeu, chiar dacă încă mă lupt, chiar dacă încă am momente de cădere, chiar dacă poate că sunt la începutul vieții mele de creștin, dar vreau să fiu aproape de Dumnezeu. Răspunsul e mereu acolo: Doamne, vreau să fiu în împărăția ta. Și Iisus zice: vino, te aștept, ești acolo. Tane, cum înțelegi tu acest verset? Uitându-mă doar cu câteva versete înainte de versetul pe care l-ai citit tu, versetul 6 și 7 din același capitol, Psalm 34, spune: când strigă un nenorocit Domnului, Domnul aude și îl scapă din toate necazurile lui. Este exact același verset pe care l-ai citit tu, dar în locul cuvântului cei fără prihană sau cuvintelor cei fără prihană este cuvântul nenorocit. Capitolul acesta mie îmi sugerează mai mult și trecem dincolo, cred eu, de faptul că ești fără prihană sau ești un nenorocit sau ești un om păcătos. Cred că vrea să vorbească despre faptul de a vorbi cu Dumnezeu, de a merge înaintea lui Dumnezeu, de a
de a striga către Dumnezeu. Cred că asta este ceea ce scoate în evidență Psalmul 34. Strici către Dumnezeu, îl cauți pe Dumnezeu. Dumnezeu te caută. Însă nu poate să existe o interacțiune între om și Dumnezeu decât în momentul în care și tu îl cauți pe Dumnezeu. Și în momentul în care strigă cel nenorocit, în momentul în care strigă cel păcătos, în momentul în care strigă, așa cum ai zis tu, cel fără prihană la Dumnezeu, Dumnezeu aude. Urechile lui întotdeauna sunt deschise, nu sunt ca urechile noastre atunci când nu vrei să auzi ceva și te prefaci că n-ai auzit și mergi mai departe. Dumnezeu nu este nepăsător la suferințele noastre, la durerile noastre, ci un Dumnezeu, ci avem un Dumnezeu suveran care a creat totul după chipul și asemănarea sa și nu poate să nu-i pase de un om păcătos ca mine. Țin minte versetele lui Pavel și mi-aduc aminte de ele, care spune: eu sunt cel mai mare păcătos. Sunt cel din tâi. Sunt cel din tâi. Cel din tâi păcătos sunt eu. Cum poate Dumnezeu, și dacă ne uităm la istoria lui Pavel, cum am putea spune că Dumnezeu nu s-a uitat la Pavel? Aș vrea să nu rămânem doar cu imaginea aceasta, pentru că e important să echilibrăm cumva balanța. Pentru că atunci când în Scriptură vedem că poporul era cucerit sau venea o anumită încercare asupra lui din cauza păcatului, a idolilor pe care îi adoptaseră sau a renunțării la Dumnezeu, poporul atunci când striga din nou la Dumnezeu și voia să se întoarcă la el, făcea o serie de lucruri, printre care se pocăia de păcate, își mărturisea păcatul, plângea în sac și în cenușă, recunoștea sfințenia lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeul pe care îl slujim e și un Dumnezeu sfânt, e un Dumnezeu al dragostei și aproape de noi de și un Dumnezeu sfânt. Și e important să îmbinăm cele două aspecte. Și atunci, păcatul pun în zid de despărțire între om și Dumnezeu, spune Scriptura. E important să privim în viața noastră, să punem păcatul deoparte, să-l aducem în fața lui Dumnezeu. Doamne, scapă-ne, uite, ăsta e lucru cu care mă lupt sau asta e greșeala pe care am făcut-o. Pune-o tu deoparte, te rog, Doamne, ajută-mă să depășesc. Și rugăciune de felul ăsta, eu cred că Dumnezeu le ascultă, chiar dacă ești păcătos. Cumva eu văd relația asta între noi și Dumnezeu ca o relație între un tată și un fiu. Dar dacă acel copil e tot timpul ascultător, tot timpul e gata să-și ajute tatăl, cu siguranță că și tatăl va avea oarecum o dragoste mai mare. El iubește și pe cei răi și pe cei buni, dar are cumva o afinitate. Bun, hai să facem un pas mai departe și în Psalmul 139 găsim scris așa: Doamne, Tu mă cercetezi îndeaproape și mă cunoști. Știi când stau jos și când mă scoși și de departe îmi pătrunzi gândul. Știi când umblu și când mă culc și cunoști toate căile mele. Ar trebui să ne sperie sau să ne bucure treaba asta că Dumnezeu ne cunoaște așa cum suntem noi? Putem ascunde lucruri de Dumnezeu? Cum vedem treaba asta? Atunci când citesc Psalmul 139, primul gând care îmi vine în minte sau primul personaj al Scripturii care îmi vine în minte este Iona. De ce? Pentru că a fost omul care a încercat să fugă de Dumnezeu. A încercat să se ascundă de Dumnezeu. Este exemplul cel mai potrivit în a spune nu poți oriunde ai vrea să te ascunzi, nu poți să te ascunzi de Dumnezeu. Și cuvintele Scripturii în Psalmul 139 spun unde aș putea să mă ascund de tine. Dacă mă duc în locuința morților, iată-te și acolo, zice versetul 8. Dacă voi lua aripile zorilor și mă voi duce să locuiesc la marginile mării, și acolo mâna ta mă va călăuzi și dreptatea ta mă va apuca. Știi ce îmi spune lucrul acesta și versetele acestea? Că Dumnezeu, chiar și acolo unde nu este locul lui, este alături de tine, în locuința morților. Oriunde ai vrea să te duci, Dumnezeu merge alături de tine. Ar trebui să ne sperie treaba asta că... Nu cred că ar trebui să ne sperie. Chiar dacă atunci când știi că cineva te urmărește din spate, ești mult mai vigilant, ești mult mai atent cu ceea ce faci. Cred că nu așa procesează Dumnezeu atunci când se uită la noi. Dumnezeu nu se uită la noi cum se uită un profesor în timpul examenului la tine.
Nu are ochii aceia ațintiți și privirea aceea pusă, fixată pe tine și acum dacă miști în stânga sau dreapta, orice mișcare e suspicioasă și ai putea să, pentru că ai putea să copiezi la examen. Dumnezeu nu așa se uită la tine. Dumnezeu se uită cu niște ochi care sunt plini de dragoste față de tine. Se uită cu compasiune, se uită cu iubire, se uită cu nu știu cum să formulez în cuvinte, cu dragoste. Cred că ăsta este cuvântul care descrie atitudinea lui Dumnezeu atunci când se uită la noi. Dragoste. Și atunci când se uită cineva cu dragoste la tine, nu poate să-ți fie frică. Chiar dacă îți urmărește fiecare pas. Ca un părinte. Este ca un tată care merge în spatele tău atunci când ești mic. Ca o mamă care te urmărește și te ține de mână ca nu cumva să cazi. Uneori ai vrea să scapi de acea mână care te ține și ai vrea să fugi singur. Și în momentul în care îi dai drumul la acea mână sau la acel tată, îi spui să se îndepărteze că este, pune prea mare presiune pe tine, te împiedici și cazi. Este ca mersul pe bicicletă în momentul în care ai roțile ajutătoare. Așa este viața alături de Dumnezeu. Ca mersul pe bicicletă cu roțile ajutătoare. Îmi place să spun în felul următor. E îngrozitor să știi că cineva cunoaște toate lucrurile despre tine. În orice moment poate să te dea pe față și practic e posibil ca la momentul ăla viața oricăruia dintre noi să fie distrusă. Pentru că știe totul despre noi. Dar nu este nimic mai confortant, care să ne dea liniște și pace, decât să știm că Dumnezeu e acel cineva. Pentru că El e Cel care, atunci când știe totul despre mine, ceea ce știe, folosește ca să mă salveze, să schimbe, să transforme și dintr-un om căzut să mă facă un vas prețios al Lui. Și asta e o imagine foarte frumoasă. Vedem asta în nenumărate rânduri în Scriptură. Și lucrul ăsta mă face să zic, poate, cum spune Agar. E o imagine foarte frumoasă. Agar fuge de la stăpân pentru că Sarai se purta rău cu ea și alege să fugă. Ajunge în pustie și acolo găsește Duhul Domnului. Și în urma interacțiunii cu Dumnezeu, Agar spune în Geneza 16, cu 13, i-a numit numele Domnului care îi vorbise, tu ești Dumnezeu care mă vede. Căci a zis ea, cu adevărat am văzut aici spatele celui ce m-a văzut. E foarte frumos când vezi lucrările sau vezi lucrarea în viața ta a celui ce te vede și își dorește să te salveze. Da, poate să fie cumva și o treabă încurajatoare, adică gândiți-vă că uneori fiecare om cred că are anumite trăiri pe care nu le poate exprima în cuvinte sau, nu știu, prin fapte. Și atunci doar Dumnezeu le înțelege. Poate să fie o veste bună asta pentru noi? Categoric. Ești îndurerat, ești în suferință, treci printr-o perioadă grea, Dumnezeu e acolo și știi că El te vede. Asta e imaginea lui Agar. Suferă, nimănui nu-i pasă, dar l-a văzut pe Dumnezeu care o vede și care o înțelege. Știi, și ne întoarcem la versetul pe care l-am citit prima dată. Domnul este alături de cei care strigă la El. Cel nenorocit, cel fără prihană, dacă strigă către Dumnezeu, Dumnezeu este acolo. Și chiar motivul acesta, că Dumnezeu este acolo, ar trebui să ne apropie mai mult de El. Ar trebui să ne facă să ne gândim la ce a făcut El pentru noi. Prin Fiul Său care a murit pe cruce, cred că ne dă acea liniște și acea pace că în Iisus este mai mult decât frică. Este liniște. Este pace. Bine. Să facem un pas mai departe și pentru asta vreau să vă citesc câteva versete și primul verset îl găsim în Psalmii 55 cu versetul 22. Aici găsim scris așa: încredințează-ți soarta în mâna Domnului și El te va sprijini. El nu va lăsa niciodată să se clatine cel neprihănit. Acum, e clar că societatea în care trăim e destul de nesigură și e destul de lipsă de speranță. Cum poate un creștin, un om care se închină lui Dumnezeu, să aibă siguranță în aceste momente și în aceste clipe mai puțin confortabil, dacă vreți, pentru viețile noastre, cum poate el să aibă siguranță în Dumnezeu, conform promisiunilor pe care le găsim scrise în Sfânta Scriptură și cum se împlinesc ele practic în viața unui creștin?
când știu că Dumnezeu e în control, ar trebui sau am o șansă mult mai bună să am liniște și pace. Dumnezeu are o cronologie a Lui, are un timp al Lui pentru fiecare lucru și când am încredere că El are toate lucrurile sub control pentru binele meu veșnic, poate că acum sufăr, dar toate astea sunt pentru binele meu veșnic. Și când mă gândesc că Dumnezeu vrea sfințirea mea, nu neapărat fericirea mea, cu toate că El vrea și fericirea omului, dar sfințirea Lui e mai importantă decât fericirea Lui. Și când am asta în atenție, am încredere mai mare în Dumnezeu. Mă gândesc la Iosif. Nu cred că există vreun personaj care să demonstreze o credincioșie mai mare față de Dumnezeu. Iosif e superlativ în aspectul ăsta. E vândut de frații lui și rămâne credincios lui Dumnezeu. Și m-aș aștepta ca el să primească un premiu. Ai trecut examenul și trebuie să primești un premiu. Și ce se întâmplă? E vândut ca sclav. Și acolo demonstrează din nou credincioșie și crește în rang. Și vine soția lui Potifar și îl ispitește. Și Iosif spune, cum pot să fac eu un păcat ca ăsta înaintea lui Dumnezeu? Cum pot să păcătuiesc împotriva lui Dumnezeu în felul ăsta? Și iarăși dă examenul și iarăși trebuie să fie premiat. Să zică Dumnezeu, bravo Iosif, ai fost credincios, te pun mai înalt decât Potifar. Și în loc să fie premiat, el ajunge în închisoare. Și eu îl văd pe Iosif fiind credincios, aștept parcă urmând să primească premiul și în loc să primească premiul, Iosif suferă mai tare sau vine o încercare și mai mare asupra lui. Și Iosif ar putea să-și pună probleme serioase dacă Dumnezeu îl mai vede sau îl aude, dacă poate să aibă încredere în planul lui Dumnezeu. Trece perioada de închisoare, Iosif rămâne credincios lui Dumnezeu și abia la final primește premiul. Și Iosif vede că tot acest drum, când se întâlnește cu frații lui, zice, Dumnezeu m-a adus aici. Nimic nu era meritul lui, ci Dumnezeu și el care a fost credincios lui Dumnezeu. Cred că asta e liniștea pe care ne-o aduce oricând în suferință Scriptura. Și Dumnezeu ne vede. Dumnezeu ne vede. Dumnezeu poartă de grijă, dar el are în atenție un timp mai îndelungat pe care noi nu-l cunoaștem. Viitorul e al lui Dumnezeu. Noi doar ne încredem în el, sperăm, plângem uneori, alteori râdem privind spre viitor, dar plin de credință și asta ne dă liniște și pace și siguranță în el. Dani, ești student la master. Un timp te-ai obișnuit cu Scriptura, cu învățarea studierii și ai descoperit multe taine din Scriptură. Cum te ajută pe tine practic versetele pe care le găsești scrise în Sfânta Scriptură, în provocările pe care le ai zilnic? Cum îți dau acestea ție o siguranță? Nu știu dacă există vreo altă carte în Scriptură, în afara cărții psalmilor, în care se găsește atâtea încurajări, atâtea versete și atâtea capitole de încurajare cum găsești în psalm. Deschizi Scriptura nu chiar în fiecare dimineață la psalm, dar deschizi Scriptura și când ajungi la cartea psalmilor și citești, să zicem, psalmul 23, psalmul 20, n-ai cum să nu ai o zi mai frumoasă. Sau citești psalmul pe care l-ai citit tu, psalmul 55. Și sunt doar câteva exemple din multele versete care ar putea să îți facă o zi mai frumoasă. De ce? Pentru că îți promite și te asigură, nu doar îți promite, că Dumnezeu este și în acea zi cu tine. De obicei citim cartea psalmilor, din păcate, doar atunci când avem nevoie de încurajare. Doar atunci când e început de an și căutăm făgăduințe și... Dar cartea psalmilor cred că poate fi citită în orice vreme, în orice împrejurare. Pentru că atunci când nu ești în necaz, atunci când nu ai nevoie de încurajare, ai nevoie de o laudă la adresa lui Dumnezeu. Și să știi că Dumnezeu așteaptă ca eu și cu tine să îi aducem lauda noastră. Și găsim în psalm o multitudine de capitole care vorbesc despre laudă la adresa lui Dumnezeu. De ce? Pentru că lauda, mulțumirea, trebuie să facă parte din viața unui creștin. Lasă-mă să răspund și eu la întrebarea asta, chiar dacă nu mi-ai adresat-o mie. Sunt momente în care le simțim pe Dumnezeu aproape. E un sentiment. Te simți poate înălțat spiritual sau într-o încercare. Îl simți pe Dumnezeu aproape. Și sunt momente când pare Dumnezeu foarte departe. Alea sunt momentele în care te duci la Scriptură într-un mod special
Și versetele astea te încurajează. Pe mine astea mă încurajează. În momentele în care nu-L simți pe Dumnezeu aproape, dar din Scriptură vezi că El e credincios și aproape de tine mereu. Este în Psalmul 130 un verset, chiar primul verset, care zice: din fundul adâncului te chem, Doamne. Știi, atunci când ești în cel mai jos punct al existenței tale, strigi către Dumnezeu. Nu contează câți kilometri există între tine și Dumnezeu. Nu contează distanța. Contează încrederea în Dumnezeu. Bine, ne-ați vorbit foarte frumos și sper să punem și în aplicare treaba asta și atunci, amin, când ne e greu să venim la Scriptură. Dar acum se întâmplă ceva și vreau să fiți foarte atenți. Ajungem cumva la miezul problemei. Bun, fiecare om în viață are niște momente când, cum aminteați și voi, provocat de un coleg de la școală, de la facultate, de la serviciu, sau îi se întâmplă, Doamne ferește, o nenorocire, pierde pe cineva drag, și strigă-mă către Dumnezeu. Și Dumnezeu tace. Dar în același timp, uite, avem și în Sfânta Scriptură, uite, în Psalmii 91, de la versetul 2, spune așa, că El este locul meu de scăpare și cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. Da, El te scapă de lațul vânătorului, de ciumă și de pustiirile ei. El te va acoperi cu penele Lui și te va ascunde sub aripile Lui, căci scut și pavăză este credincioșia Lui. Da, de ce uneori Dumnezeu nu ne răspunde? Și avem text, că Dumnezeu este un loc de adăpost. Auzim treburile astea. Ajutați-mă. Scurt vreau să răspund și îmi place să spun adesea, și tăcerea lui Dumnezeu este un răspuns. Atunci când nu auzi sau nu vezi implicarea sa directă în momentul în care ai vrea tu, uite-te mai atent. Dacă nu, cumva, acea tăcere, acea așteptare din partea lui Dumnezeu este tocmai răspunsul la cererea ta, la necazul tău, la suferința ta. Eu mă mai gândesc la un lucru. Atunci când vorbim despre tăcerea lui Dumnezeu, pe de o parte poate fi un răspuns în așteptare sau, cum spunea Daniel, pe de altă parte e chiar un răspuns tăcerea lui Dumnezeu uneori, ar mai putea fi un aspect. Legându-l de prima ta întrebare, atunci când Dumnezeu tace, mă poate îndemna la pocăință, de fapt. E o tăcere care mă face pe mine să mă analizez și apoi din nou să vin înaintea lui Dumnezeu. Poate că uneori Dumnezeu tace ca eu să mă pocăiesc. Mai există un ingredient secret în toată ecuația aceasta. Ești tu care ești în suferință, care nu vezi prezența lui Dumnezeu sau uneori refuzi să vezi prezența lui Dumnezeu. De ce? Pentru că lipsește încrederea. Dumnezeu este un loc de refugiu, este un loc de adăpost, dar ai nevoie de încredere. Ai nevoie de acel ingredient care să-l facă să crezi că Dumnezeu este alături de tine. Că dacă nu crezi că Dumnezeu e alături de tine, în necaz n-ai acea încredere, nu poți. Îl vezi, da, pe Dumnezeu departe. Dar ne poate chiar nu-L vedem pe Dumnezeu, nu e că nu vrem. Ce i-ați sfătui pe unii oameni care chiar acum trec prin astfel de momente? Uite, o să mă leg de un răspuns pe care l-am dat deja. Uneori îl simți pe Dumnezeu aproape și asta în cel mai serios mod, adică am avut experiențe în care am simțit, eram într-o tabără, am simțit cumva că Duhul Domnului e acolo cu noi, era ceva special, știi? Dar ai momente în care Dumnezeu pare foarte departe și asta e real și te chinui să te rogi și Dumnezeu parcă e tot departe, nu e acolo, nu te aude, nu te vede. Astea sunt momentele în care, de asta avem, cred eu, Scriptura. Dacă ne-am bazat doar pe emoțiile noastre, am putea fi foarte ușor păcăliți, deraiați. Diavolul se poate juca adică cu emoțiile noastre, le poate manipula prin lucruri exterioare. Dar uitându-mă în Scriptură, văd că Dumnezeu e credincios. Și poate că nu e acum, nu-mi răspunde acum, are un motiv anume. Durează puțin, poate, dar îmi va răspunde. Și legat de așteptare, e un pasaj frumos în Daniel.
la care mă duc cu drag atunci când mă gândesc de ce nu răspunde Dumnezeu uneori. Și Daniel, la Daniel vine, uite, Daniel 10 cu versetul 12, vine la Daniel Gabriel și zice: Daniele, nu te teme de nimic, căci cuvintele tale au fost ascultate din cea din tâi zi, când ți-ai pus inima ca să înțelegi și să te smerești înaintea Dumnezeului tău. Și tocmai din pricina cuvintelor tale vin eu acum. Dar căpetenia împărăției Persiei mi-a stat împotrivă 21 de zile. Însă iată că Mihail, și aici Mihail e Domnul Iisus, iată că Mihail, una din căpetenile cele mai de seamă, mi-a venit în ajutor și am ieșit biruitor, acolo lângă împărații Persiei. Acum vin să-ți fac cunoscut ce are să se întâmple poporului tău. Daniel se roagă și 21 de zile nu se întâmplă nimic, pentru că a avut loc o luptă în marele conflict, în marele luptă. Dacă reușesc să înțeleg treaba asta, înțeleg că uneori emoțiile mă pot păcăli, dar Dumnezeu e credincios și face tot posibilul ca eu, atunci când îl caut, să-l găsesc. Foarte frumos. Mulțumesc mult pentru răspunsurile astea. Hai să facem un pas mai departe și ajungem la încă o secțiune foarte importantă. Spune că Dumnezeu este apărătorul nostru și eliberatorul nostru și la un moment dat ni se spune aici că Dumnezeu a scos cu mână tare pe poporul Israel din Egipt. Acum vreau puțin să lăsăm deoparte istoria, deși e foarte importantă, dar aș vrea să o aplicăm practic în zilele noastre. Există vicii astăzi, există păcate grele din care unii oameni nu mai pot să se dezlege, să iasă din ele. Cum le pot ei birui și cum pot ei primi ajutor din partea lui Dumnezeu pentru treaba asta? Dacă mă gândesc la poporul Israel, cum a ieșit din Egipt, cum a mers stâlpul de nor înaintea lor, cum s-a despărțit Marea Roșie și alte intervenții divine în viața lor, și transpun aceste intervenții divine în viața noastră, aș putea să spun că prin ajutorul lui Dumnezeu, prin harul lui Dumnezeu, putem trece peste, putem să depășim aceste vicii, aceste păcate care ne leagă și din care de multe ori suntem ispitiți să rămânem acolo. De ce? Pentru că vine Satana și ne sugerează gândul că nu mai poți, că nu mai există soluție pentru tine. Ai ajuns atât de jos, te-ai murdărit atât de mult, încât pentru tine nu mai există salvare. Și tocmai în aceste clipe în care poporul Israel, din punct de vedere uman, nu mai găseau soluții, au ajuns acolo în fața apelor și nu era apa s-a despărțit marea, a trebuit ca ei să pășească, să atingă cu picioarele apa pentru ca apa să se despartă. Tot așa cred că e nevoie și de acțiunea noastră. Atunci când vrei să scapi de ceva, nu poți să aștepți doar intervenția lui Dumnezeu. Evident, singur nu vei putea scăpa. Însă este nevoie de o conlucrare între tine și Dumnezeu. Pentru că în fiecare ocazie în care poporul Israel a fost ajutat, văd o conlucrare între oameni și Dumnezeu. Și cred că așa putem ajunge și noi să depășim aceste vicii și aceste păcate care ne țin legați de acest pământ. Problema asta a păcatului e una foarte reală. Adică te uiți în jur și te uiți la statistici, poate, sau trăiești în cercuri ale tinerilor sau oamenilor în vârstă, oamenilor maturi. Fiecare generație e cumva suprită de problemele și păcatele specifice sau poate care nu cunosc nicio graniță a vârstei. Și e până dreptate să ne întrebăm dacă Dumnezeu ne poate elibera. Sunt oameni care au zis: băi, m-am rugat și m-am luptat cu treaba asta și Dumnezeu a fost departe. Pavel în Evrei 12 cu 4 zice: voi nu v-ați împotrivit încă până la sânge împotriva păcatului. Și aici Pavel, îl vedem pe Pavel care de-a lungul scrierilor sale împletește foarte bine efortul omenesc cu harul
lucrarea lui Dumnezeu și nu pot să-l pun efortul omenesc deasupra. Dar în același timp, trebuie să se vadă hotărârea omului de a renunța. Și de asemenea, Biblia zice, va da și voința și înfăptuirea după buna sa găsire cu cale. Dar există lupta asta a omului. În povestea recent cineva, un pastor, despre un tânăr, nu mi-a spus numele, dar a povestit situația. I-a zis, a fost cel mai frumos mesaj pe care l-am primit din partea lui. Mi-a scris doar atât, un an. Însemna durata de timp de când nu practicase un anumit viciu. Și pastorul respectiv era persoana de încredere la care acest tânăr îi dădea răspunderea cumva. Da. Îi spunea o săptămână, o lună, două luni și a ajuns la momentul în care îi scrie un an. Evident, sunt momente în care poți cădea înapoi, dar alături de Dumnezeu și oamenii de încredere și oamenii potriviți care au o plecare și o căutare de Dumnezeu, totul se poate. Bine, hai să facem un pas mai departe și studiul nostru ne spune că ajutorul nostru vine direct din sanctuar. Ce implică treaba asta practic? Dar înainte să-mi dați un răspuns, aș vrea să vă citesc câteva versete. În Psalm 3 cu versetul 4 ne se spune așa: eu strig cu glasul meu către Domnul și El îmi răspunde din muntele Lui cel Sfânt. Psalmul 14 cu 7 ne spune că de ar porni din Sion izbăvirea lui Israel. Când va întoarce Domnul înapoi pe prinșii de război al poporului său, Iacov se va înveseli și Israel se va bucura. Și în Psalm 36 cu 8 ne spune așa: se satură de belșugul casei tale și la dăpi din șuvoiul desfătărilor tale. Bun, ce implică pentru un creștin treaba asta să știe că ajutorul lui vine de pe muntele Sionului? Ce era muntele în vechime? Știm, dacă vreți, că pe munte în general s-au dus cele mai mari lupte și cele mai mari biruințe, dacă vă aduceți aminte de Ilie. Când a fost pe muntele Carmel, s-a rugat acolo și Dumnezeu a dat o biruință asupra lui Baal, pe muntele Sinai, unde au fost date legile. Ce implică pentru un creștin să știe că Dumnezeu îl ascultă chiar din sanctuar? Ce se întâmplă în sanctuar? Ajutați-mă! Nu este nimic care să exemplifice mai bine, cumva plastic, planul de mântuire decât sanctuarul. De fapt, ăsta e rolul lui. Pentru asta l-a dat Dumnezeu. A zis să-mi fac un loc. Eu să locuiesc în mijlocul lor, dar dincolo de locuirea lui Dumnezeu, e și o explicare grafică, cumva, a planului de mântuire. Și când știu că din sanctuar, adică din explicația, din locul în care mi-a explicat planul de mântuire, Dumnezeu ascultă și duce la îndeplinire planul de mântuire în dreptul meu, personal. Cred că în momentul în care conștientizez lucrul ăsta, înțeleg, de fapt, realitatea pe care o știm cu toții. Pentru un singur păcătos, spune Scriptura, Hristos ar fi murit. E pilda aceea a oii pierdute. A lăsat 99 pentru ca una singură să fie salvată. Din sanctuar îl înțeleg pe Dumnezeu mai bine. Sanctuarul nu face altceva decât continuă să ne arate că Domnul Iisus este de partea noastră. Mm-hmm. Adică a venit pe acest pământ, a fost batjocorit, a fost scuipat, a fost răstignit, a fost în mormânt, a înviat și a mers înapoi ca ce să facă? Să mijlocească pentru noi. Să fie alături de Tatăl și să spună: ăsta este copilul meu, ăsta este cel pentru care eu am murit, nu vreau ca el să piară. Atunci când acuzațiile satanei îi spun: ăsta este un păcătos, este cel mai mare păcătos de pe pământ, uite ce a făcut. Și începe satana să aducă un șir de păcate pe care le-ai făcut. Vine Dumnezeu și spune: nu, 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 uite, acesta este omul pentru care sângele meu s-a vărsat la Golgota. Și îmi place foarte mult versetul din Evrei 4 cu 15 care spune: căci n-avem un mare preot care să n-aibă milă de slăbiciunile noastre, ci unul care în toate lucrurile a fost ispitit ca și noi, dar fără păcat. Să ne apropiem dar cu deplină încredere de scaunul harului, ca să căpătăm îndurare și să găsim har pentru ca să fim ajutați la vreme de nevoie. Nu trebuie să faci altceva decât, așa cum am început, să strici către Dumnezeu, să te apropii de Dumnezeu.
Pentru că Dumnezeu nu promite o viață frumoasă. Nu promite că în viața aceasta vei avea numai binecuvântări. Nu promite că în viața aceasta nu vei trece prin furtună. Însă El promite că este un mare preot. El promite că este alături de tine în încercări, în furtună și în cele mai grele clipe din viața ta. Băieți, vă mulțumesc mult pentru că ați fost alături de noi la acest studiu. Vă mulțumesc mult pentru gândurile frumoase pe care le-ați împărtășit cu noi. Și acum la final aș vrea scurt, în două propoziții, câteva cuvinte, o învățătură, un îndemn, ceva cu care ascultătorii noștri să plece în săptămâna care urmează. Dacă ar fi să fac un rezumat într-o singură propoziție, aș spune doar atât. Și aș folosi cuvintele Scripturii. Dacă vei trece prin ape, dacă vei trece prin foc, eu voi fi cu tine. Cred că este cea mai mare încurajare pe care o găsim pe paginile Scripturii și alte încurajări pe care le găsim în Cartea Psalmilor. Eu aș spune ceva ce am mai spus deja, dar aș reaminti pentru că mi-e ceva ce mi-e tare drag. E înfricoșător să știi că cineva știe totul despre tine. De atât de liniștitor să știi că Dumnezeu e acela și că vrea, folosește toate aceste lucruri ca să te salveze, să te mântuiască și să se întâlnească cu tine în cer. Dumnezeu ne cunoaște așa cum suntem. Nu putem ascunde nimic față de El și Dumnezeu chiar dorește ca nouă să ne fie bine. Nu vrei să vii la Iisus așa cum ești? Eu am fost Ionatan Călian și până data viitoare, nu uita să rămâi un student al Cuvântului. Pe curând!